Vă salut! De mult n-am mai revenit aici cu recomandări. Astăzi vreau să răspund la câteva întrebări legate de creditele de nevoi personale, cât și refinanțările acestea. Această întrebare o primesc foarte des. Ce trebuie să știm? Atunci când accesăm un credit de nevoi personale, bonitatea în șufa scade. Bonitatea își revine doar după cel puțin 6 luni de plată, fără întrerupere, fără întârzieri de plată. Deci o refinanțare se recomandă să o faceți după 6 luni, iar eu recomand acest lucru în special dacă condițiile dumneavoastră s-au îmbunătățit, adică sunteți la același loc de muncă, poate profitul în familie este mai mare și atunci aveți șansele să obțineți o dobândă mai mică, respectiv o rată mai mică. Dacă aveți întrebări ce ține de acest subiect, scrieți-mi în privat ca să discutăm pe situația dumneavoastră individuală. Următoarea întrebare la care aș vrea să răspund este în legătură cu accesarea creditului la mai multe bănci odată. Deci, foarte mulți dintre voi de fapt, mergeți la o bancă, a fost refuzat creditul, mergeți la altă bancă și tot așa până te trezești cu bonitatea în șufa afectată. Da, într-adevăr îți afectează bonitatea în șufa dacă tot faci aceste încercări. Dacă ai accesat la o bancă și ți-a fost refuzat, stai liniștit 3 luni, după 3 luni iarăși încearcă. Eu, ca și consultant financiar, lucrurile un pic sunt altfel, pot depune cerere la mai multe bănci, iar în funcție de ofertele pe care le-am primit împreună cu clientul, decid ce îi se potrivește cel mai bine. Răspuns la a doua întrebare, nu percep niciun fel de taxe, niciun fel de comision, sunt plătită la fel ca și orice consultant din bancă. Eu sunt plătită de către companie de finanțe pentru care activez, adică dumneavoastră ca și client nu plătiți mie absolut nimic.